Ne aflăm astăzi într-o cameră amenajată de doamna învățătoare Maria Pușcaș, în stil tradițional, tocmai cu scopul pentru a nu se uita obiectele vechi și tradițiile care au fost în urmă cu mulți ani, nu cu câțiva ani. Doamna învățătoare, ce puteți să ne spuneți despre camera pe care ați amenajat-o aici așa frumos? Am dorit să păstrez câteva dintre tradițiile, obiceiurile, frumusețile care au fost de mult și care să îmi păstrez și eu câteva dintre ele. N-am vrut să aglomerez camera, n-am vrut să o fac un muzeu, ci am vrut să păstrez doar câteva lucruri în amintirea anilor de demult. Majoritatea lucrurilor sunt de la mine, din familia mea. Nu prea am luat din sat, poate că erau lucruri mai frumoase, dar eu sunt mulțumită cu ceea ce am adunat și am făcut pentru o cafea vara, pentru o relaxare, nu neapărat ceva deosebit. Am vrut să fie ceva cât de cât frumos și aranjat cu gust. Așa, și aici aveți un televizor cu Da, tradiționalul cu pește, pește da. pe el. Da. Da, tradiționalul O, televizor. dar aici o icoană foarte veche și frumoasă. Da. Scrie acolo Mater Salvatoris. Da, și acolo scrie ceva tot în latină. Și face. Foarte interesant. Și o zadie veche cu bucure. Mhm. Așa -i? Să vedem. Alea din față. Aici în față sunt bucurele. Da. Mhm. Aici sunt bucurele. Și o buică. Nu, am acasă Un costume abecedar. tradiționale, dar n-am vrut să le expun pentru... Da, să nu fie aglomerat. Un nu abecedar fie pentru aglomerat. adulți din anul 1953, pe când se făcea alfabetizarea la sate, la cine nu știa să scrie și să citească. Da. Lămpi și obiecte din ceramică și un ceas foarte vechi. Mi-aduc aminte din copilărie de ceasul ăsta. Și o spată. Spată se numește. da. Spată? Da. Da, am spasă, am de la hecelă, da, Hecelă. am ce mai am? Secere. Secere. Și secerea. Ciocanul nu l-a spus. Nu l-am pus pe trecut comunismul. Și le-am Așa. separat. În amintirea vremurilor de demult. O buică Numai foarte secere. frumoasă, N-am pus și ciocan. ornată cu Năsturei. năsturei. Da, Năsturei. năsturei, cu Năsturei, năsturei da. aceia negri. Da, vezi că să dai lampă. Lampă. Da. Lampa am și de cealaltă, fără E foarte frumoasă lampa. exact cum a fost. Șterguri cu Da. farfurii din porțelan. Da. Și aceea Încă e o o icoană. iconiță foarte veche. O cruz ave spes unica. Da. Cruce slavăție unică, cred că. Nu știu. Singura. Cruce știu. slavăție singură. Peretare. Nu. Și Cum încă o era? icoană frumoasă cu botezul Iisus Da. Hristos. Foarte frumoasă. Și peretarele astea vechi, da. Mhm. Cu sute de femeile Cine florile care... iubește, suflet bun, Bun el dovedește. Așa și pe celălalt. Tot așa. Pe celălalt scrie cu galben și de aceea... În orice lipsă să-ți încredințezi în Dumnezeu. În orice lipsă să încredințezi în Dumnezeu, așa. Frumos și bine aranjat, faci din colibă palat. Palat. Foarte frumoase. Vă mulțumim tare mult! Cu plăcere.